Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem care e situația și ce anume urmează să se întâmple. Bun, în momentul de față văd faptul că te îndrepți către un loc necunoscut, încet și sigur. De asemenea, văd o întâlnire la o vreme de seară cu o persoană foarte dragă sufletului tău. Văd aici o legătură cu Zodia Taur, Pești, Scorpion, Rac. Văd aici că ceva se mișcă încet și sigur și e ca și cum, uite, mergi către un anumit obiectiv, mergi către necunoscut, dar după intuiția ta, și îmi place foarte, foarte mult această energie. Simt stabilitate, simt faptul că ești acolo unde trebuie. Poate chiar simți că totul se desfășoară ceva mai lent în această perioadă în viața ta. Din punct de vedere personal, avem 6 de bâte. Văd aici că ceva te bucură. Poate să fie vorba despre o întâlnire cu o persoană dragă ție, poate în sfârșit ți-ai clarificat o anumită situație legată de o relație, legată de o poveste în care te afli. Apoi avem aici 4 de cupe. Aici poate să apară un moment de plictiseală. Poate te simți obosit, simți nevoia să te odihnești. Văd o propunere care ți se face, o veste care apare și care nu îți place. Nu văd să se întâmple ceva negativ, însă văd că va fi o stare așa de indispoziție, o stare de, nu știu, de respingere din partea cuiva. Hai să vedem despre ce e vorba. Primești o veste care nu-ți place sau te simți plictisit, obosit. Au ieșit cam multe cărți, da, poate să fie vorba despre o problemă aici de sănătate, nu e ceva grav, e ca și cum ți-am spus, te simți obosit. Pe de altă parte, văd că ți este teamă privind o femeie sau privind stabilitatea ta. E un moment aici în care e ca și cum ai obosit într-o situație, ai obosit într-o relație, te-ai săturat de această indecizie. Văd o conexiune cu Zodia Taur, Balanță, Săgetător. Poate te întâlnești cu o femeie, da? Cu o prietenă, poate ai o discuție cu cineva, pentru alții dintre voi, și nu văd să fie chiar atât de plăcută, dar, repet, nu văd ceva negativ, ci mai degrabă că te simți obosit, plictisit, nu ai chef. Însă văd aici și o discuție care va avea loc privind o așteptare, da? Mai văd o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. E ca și cum te întâlnești cu cineva și aveți niște discuții privind trecutul, privind ce a fost în viața ta, ce a fost în această situație. Pe de altă parte, văd aici o întâlnire, da, cu cineva care, să spun eu așa, te va pune foarte mult pe gânduri. Cineva, uite, este pregătit aici să ia o decizie, acest rege de bâte. O conexiune văd din nou cu zodia Balanță. Revine o situație de indecizie. Posibil din acest motiv să spui, uite, m-am plictisit de toată povestea asta. Pentru că nu se ia decizia, pentru că nu se clarifică lucrurile. Unii văd că vă revedeți cu o persoană foarte dragă vouă. Sunt multe mesaje. Aici văd o hotărâre foarte importantă pe care tu o vei lua pentru inima ta în viitorul apropiat. Mai văd și o legătură cu o persoană puțin instabilă din punct de vedere emoțional. Hai să vedem îngerii romantici ce spun. E ca și cum ți se oferă un sfat, se întâmplă ceva, văd mai multe femei, văd mai multe discuții care au loc. Situația aceasta, uite, îți cere încredere. Încredere în tine, încredere în partener. Totuși, mie mi-apare aici o nouă iubire, o nouă persoană care apare în viața ta.
Poate faptul că, știu eu, te întâlnești cu o persoană pe care ai cunoscut-o de curând pentru unii dintre voi. Însă, parcă ceva nu-ți place, parcă ceva nu-ți convine. Repet, eu nu văd ca persoana asta să aibă ceva, ci mai degrabă tu ești plictisit sau nu ești deschis. Pentru că, uite, văd că cineva trebuie să se elibereze din niște probleme de familie, niște probleme cu părinții sau probleme vechi care au fost aici. Așa cum spuneam, văd niște sentimente romantice, niște sentimente frumoase, dintr-un anumit punct de vedere. Hai să vedem ce se întâmplă pe bani, da, și carieră. Aici te văd puțin blocat. Fie îți dorești o pauză, fie unii dintre voi aveți un blocaj din punct de vedere financiar, nu găsiți un loc de muncă sau vă simțiți obosiți. Apoi avem regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Urmează să ai o negociere sau o discuție cu o persoană care te va ajuta să ieși din această stare. Hai să vedem, regele de bâte. Poate să fie vorba despre o propunere care ți se face, dar și de un ajutor pe care îl primești din partea acestui om. E cineva care va încerca aici să se lupte pentru tine, va încerca să te apere, să-ți fie alături. E ca și cum nu te mai regăsești în ceea ce faci și îți cauți o pasiune sau îți cauți o activitate plăcută sufletului tău. Regina de monede și e ceva ce îți va aduce bani, stabilitate. Da? Pentru alții mai văd o provocare din partea unui bărbat, da? Dar care se rezolvă. Se rezolvă. Mai văd din nou o conexiune cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. E vorba de o noutate în fața căreia tu nu prea ești deschis sau deschisă. Ești foarte prins pe trecut. Uite, din nou, 4 de cupe. Nu știu, e o stare de plictiseală pentru tine, de oboseală. Și uite, toată povestea ține de oficializarea unei relații sau ține de un contract. Fie lucrurile sunt bune, dar tu nu le vezi, fie nu-ți convine faptul că încă nu sunteți într-o relație oficială, faptul că încă nu ți-ai găsit pe cineva sau n-ai un răspuns oficial de la muncă pentru alții dintre voi. Să vedem acum și oracolul ce transmite, ce trebuie să cunoști. Oracolul vorbește despre succes, despre o persoană puternică, despre faptul că îți poți îndeplini o dorință. Da? Așa cum spuneam, se întâmplă ceva aici, fie rezolvi o problemă legată de bani, fie pentru alții este vorba de a găsi acea modalitate, da, prin care să faceți și bani, să vă simțiți și bine. Unii poate vreți să plecați într-o vacanță, poate vreți un concediu. Însă totuși văd niște schimbări, niște transformări care au loc. Să vedem surpriza, în ce context este. Surpriza ține de un rege de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Surpriza poate să țină și de un inamic sau de o persoană cu uniformă, o instituție, cineva care își face niște planuri aici. Și despre ce e vorba? Eremitul, wow! O legătură cu zodia Fecioară. Dragilor, dacă ați crezut că cineva vă este inamic, sau dacă, nu știu, este o persoană mai rece, mai ciudată în viața voastră, aici văd o decizie înțeleaptă pe care persoana asta o va lua. O atitudine foarte frumoasă. Surpriza vine din partea unei persoane, simt eu că e vorba de un bărbat, pentru cei mai mulți dintre voi. Foarte sigur pe el, este o persoană intelectuală, calculată, care are multă voință, care știe foarte bine ce dorește, care are o experiență de viață sau poate să fie o persoană mai în vârstă. Să vedem eremitul. Uite, eremitul îți oferă această șansă, această ofertă. E o dovadă cum că, fie din punct de vedere profesional, trebuie să mergi pe un anumit drum, pentru că pentru unii despre asta e vorba, se repetă acest 8 de spade, fie pentru unii este vorba despre o dovadă pe care cineva ți-o oferă, o șansă pe care ți-o oferă tocmai pentru a ieși din acest blocaj. Hai să vedem despre ce este vorba.
despre 8 de cupe, deci despre faptul că cineva renunță la un anumit lucru, cineva abandonează fie o activitate pe care o avea de făcut, fie văd aici o persoană care renunță la ceva anume pentru un suflet pereche, pentru un nou început. Pentru unii simte aici că poate să mai apară o nouă persoană în viața voastră care să vă determine, fie să renunțați la relația pe care o aveți, fie să vă agite puțin și să vă pună pe gânduri. Pentru că eu văd aici, uite, o legătură cu un suflet pereche. Și vei fi foarte mult pus pe gânduri. Uite, are legătură cu un drum pe care îl faci, cu o bucurie, cu un succes. Asul ăsta de monede. O legătură cu zodia Rac mai văd. Poate e ceva legat de un drum pe care îl faci. Și în urma acestui drum se schimbă multe lucruri. E ca și cum în sfârșit ți se oferă dovada că nu ești unde trebuie, da? Sau nu ai persoana care trebuie în jurul tău și apoi aici văd că vei lua o decizie, pentru că văd o oarecare nedreptate din partea unei rivale sau din partea unei persoane care este extrem de energică. Și mai văd aici o persoană mai secretoasă din punct de vedere financiar. Poate să fie o persoană muncitoare, cineva care studiază la nivel înalt. Dar văd aici că tu ai mai aflat informația asta despre acest bărbat sau despre această persoană. Și acum în sfârșit ți se concretizează, în sfârșit ți se arată că așa este. E ca și cum mergi undeva să consulți o persoană, să-ți dea un sfat, să vorbească cu tine. Și, repet, aici eu văd clar că în urma acestui eveniment tu va fi nevoie să renunți la ceva. Da? Să pui capăt la o situație. E foarte interesant și e o decizie matură pe care o văd eu aici. Să vedem îngerii ce spun pentru tine. Despre un flirt vorbesc îngerii. Deci, cu siguranță cineva îți va atrage atenția sau un anumit domeniu. Și de asemenea, îngerii îți spun că e bine să lași totul să curgă într-un mod natural, să renunți la control. Văd chimie, atracție. Deci se pare că cineva îți va atrage atenția. Cineva îți va atrage atenția. Pentru unii, atenție, e vorba de bani, de cariera voastră. Da? Și aici lucrurile se pot îmbunătăți. Pentru că unii, așa cum am spus, poate aflați de o pasiune prin intermediul unui prieten sau prin un sfat. Da? Hai să mai vedem încă o carte. Uite, e vorba de stabilitate, de creștere, deci e ceva extrem de pozitiv pentru tine. Fie cunoști o persoană pe care tu o valorifici mult sau e o persoană pe care o vei respecta foarte mult, e o persoană dulce, valoroasă, da? Fie este vorba despre un domeniu foarte sensibil, foarte pur, un domeniu care ține de studii înalte, da? De o cunoaștere înaltă, doar că e puțin provocator aici. E puțin provocator. Din acest motiv vei avea o persoană care te va ghida, care te va ajuta. Sau mergi într-un loc foarte drag sufletului tău, unde va fi nevoie să urci un deal, sau va fi nevoie să mergi undeva, da, la deal, să urci un munte sau să faci ceva. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să te abonezi acestui canal. De asemenea, te rog să ții cont de faptul că a fost o citire generală și sper că ai luat de aici doar informațiile care se potrivesc cu situația ta. Te îmbrățișez cu mare drag și te invit și la o altă citire și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.